Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina și mă bucur ca de obicei să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, dar mai ales pentru prezența voastră la fiecare lectură pe care eu o public. Azi voi face o lectură generală atemporală, fără limită de timp, pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dragii mei, nu trebuie să uitați, voi sunteți stăpânii proprii voastre vieți și voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi și, desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, Luna sau Venus și care vă pot aduce mai multe informații. Și haideți să începem lectura noastră temporală, să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Să vedem ce vine pentru dragii mei sau care este energia voastră în acest moment pentru dragii mei din Taur. Uite că au căzut două, ia să vedem. Dragilor, avem două energii. Două energii care, avem numărul 30 și numărul 2, care ne vorbesc despre creativitate, despre exprimare, dar în același timp și despre bucurie. Voi vă exprimați ideile, emoțiile într-un mod, aș spune, de a media, poate anumite conflicte, poate anumite situații. Sunteți mult mai cooperativi, mult mai echilibrați, mult mai sensibili, da? Aveți așa un caracter mai calm, mai diplomat, mai receptiv și încercați pe cât posibil să creați armonie, să facilitați anumite relații, anumite colaborări. Faptul că avem totuși luna zăpezii, dar în același timp și o lună nouă, avem puritate și noi începuturi, asta îmi spune că sunteți într-o fază în care ieșiți din, ca să zic așa, ceva ce s-a întâmplat undeva poate în februarie și arată răbdarea pe care v-ați construit-o atunci și faptul că ați luat-o un pic mai încet, nu v-ați mai grăbit. Iar asta vă ajută în acest nou început. Este o, cum să spun eu, o situație în care poate că în esență v-ați construit cu răbdare mai mult potențial, mai multă intenție pe ceea ce vreți voi să faceți. Vedeți lucrurile mult mai clar, mult mai planificat și trebuie să vă spun că și șansele noi, oportunitățile noi nu vor ezita să apară, dar ceea ce s-a întâmplat poate în februarie, poate nu e pentru toată lumea, dar v-a dat răgazul necesar să vă reconstruiți pe voi în interiorul vostru. Cărțile în sine, dacă nu ținem cont, da, eu până acum am comentat numărul și am comentat fazele lunii și ce lună reprezintă fiecare carte, dacă vorbim de puritate și începuturi. Aici se pare că veți căuta soluții simple, soluții clare, veți lăsa poate anumite gelozii, anumite răzbunări și veți încerca să comunicați mult mai clar, cu o atitudine total poate schimbată de cea de până acum. Și, așa cum am mai spus, ți se oferă noi începuturi, în care încet, încet vei începe să faci primii pași.
Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin pentru dragii mei din Taur în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Bun, să mai punem un set de cărți. Ce vine pentru dragii mei din Taur în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ce vă doriți. Bun. Haideți să începem cu începutul, da? Și să vedem ce se întâmplă în cercul vostru intim, în relațiile, conexiunile voastre, poate cu familia, cu prietenii, cu persoanele din jurul vostru. Și avem un 2 de monede. Să știți că ați avut probabil o perioadă în care erați între ciocan și nicovală, ca să spunem așa, în ceea ce privește relațiile cu ceilalți. De ce? Pentru că probabil ați încercat să împăcați cumva și pe unul și pe celălalt sau să salvați, să zicem așa, aparențele vis-a-vis de o relație poate cu membrii ai familiei sau cu anumiți prieteni și v-ați aflat așa între două situații. Doiul de monede îmi vorbește tare mult de echilibru de decizii parteneriale, de decizii care țin de colaborări, în care poate ați fost puși chiar la mijloc să alegeți. Ce se va întâmpla în următoarea perioadă? Pur și simplu vă veți da seama că este foarte greu și că această presiune parcă nu-și mai are rostul sau nu aveți nici un beneficiu de pe urma ei și atunci cu acest 8 de cupe se pare că veți renunța, veți pleca, vă veți detașa de aceste situații și vă veți da seama că e un moment în care poate distanțarea sau faptul că simțiți că nu primiți ceea ce aveți nevoie sau vă detașați emoțional pur și simplu. Vă detașați emoțional de toate aceste situații care până acum v-au cam prins la mijloc. Dacă vorbim de muncă, pe partea cu munca avem un cavaler de cupe, zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Se pare că voi treceți printr-o schimbare. Acest cavaler de cupe în cariera profesională poate să aducă proiecte, idei foarte bune, dar care implică oarecum emoție, inspirație, ceva ce vouă vă place să faceți. Ori că ați făcut o prezentare foarte bună, ați găsiți, nu știu, o soluție foarte inovativă, da? Ați arătat nu neapărat verbal, cât prin propriul vostru exemplu că se poate. Că se poate, că există posibilitatea de a, cum să spun eu, de a rezolva lucrurile poate la locul de muncă sau în afacerea voastră pur și simplu bazându-vă pe instinct și pe intuiția voastră. Să zicem că ați făcut o pasă bună din punctul ăsta de vedere al muncii. Totuși apare din nou acest 2 de monede, ceea ce mă duce la ideea că vrând nevrând tot vi se pun așa, vă apare în cale ideea asta de a alege. Și acest 2 de monede pe partea asta a muncii îmi spune că pot apărea situații în care voi trebuie să alegeți între două opțiuni legate de muncă sau de proiecte.
nu știu, cum ar fi 2 oferte de job, 2 colaborări sau 2 proiecte simultan care apar în viața voastră și voi trebuie să le analizați, să vedeți ce va aduce stabilitate, ce va aduce rezultate reale. Încercați să nu ezitați prea mult, pentru că e posibil să le și pierdeți și chiar una dintre ele chiar poate să fie foarte bună. Sau încercați să nu vă lăsați influențați de opinia altora. Luați decizia care e cea mai bună pentru voi. Este recomandat acest lucru. Să fiți voi cei care luați deciziile. Deci nu amânați, dar nici nu vă lăsați influențați de ce spun alții. Dacă vorbim de bănuți, ați traversat o perioadă destul de complicată, o schimbare bruscă care a apărut în viața voastră și care v-a cam dat probabil finanțele peste cap. Ori că ați avut parte de o cheltuială neașteptată, că a trebuit să reparați ceva la casă sau că ați avut ceva probleme, nu știu, cu mașina, sau poate că ați pierdut o sursă de venit sau poate ați pierdut un contract important. Dar știți cum e, că uneori este nevoie să renunți rapid la o investiție sau la o afacere care nu mai funcționează. Chiar dacă lucrul ăsta simți cumva că te prăbușește sau că te scoate din ritmul tău. De ce? Pentru că în perioada imediat următoare avem un as de monede, care pe partea banilor îmi spune că există posibilitatea unui venit sau al unui câștig care poate crește, mai ales dacă este gestionat cu atenție. Ori că primiți o sumă sau o investiție mică sau descoperiți voi niște economii, e un moment tare bun să vă construiți un plan financiar destul de solid și să încercați să valorificați aceste resurse, să le mulțiți. Da? Așa că nu vă pierdeți. Într-un fel sau altul, nu vă pierdeți cu firea și de multe ori aș spune că e un paradox, este adevărat, că de multe ori suntem atât de prudenți încât putem pierde ocazii bune de câștig. Și iar este un îndemn al acestei cărți. Da? Adică e bine să fii prudent, dar așa cum îmi place să o spun, totul trebuie să fie echilibrat. Dar pe partea banilor se pare că vi se deschide o poartă în așa fel încât să aplaneze această schimbare bruscă care a apărut în viața voastră. Haideți să vedem pe partea asta sentimentală. Avem spânzuratul. La voi, dragilor, aș spune că cei care sunteți într-o relație, sunteți într-un cuplu, se pare că relația a trecut printr-o perioadă de distanțare sau poate de reflexie, da? În care voi poate ați luat o pauză pentru a înțelege mai bine situația pe care voi o traversați în acel moment. Sau chiar voi poate ați încercat să priviți relația dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă, în așa fel încât să vedeți exact ce trebuie schimbat ca relația să meargă mai bine, să funcționeze mai bine. Și acest 6 de monede este răspunsul. De ce? Pentru că se pare că sprijinul reciproc, prin gesturi de apreciere, prin atenția pe care vă acordați unul celuilalt, poate aduce în viitor momente frumoase împreună. Este un moment tare bun în perioada imediat următoare ca voi să vă consolidați legătura și cumva eu aș spune că veți arăta oarecum recunoștință unul față de celălalt. Singurul avertisment cu care vine această carte este același, este pentru voi, de a încerca totuși să nu fiți prea dependenți emoțional de aprobarea partenerului și uneori poate
puneți prea mult accent pe anumite gesturi vizibile și să ignorați, să lăsați la o parte acea comunicare profundă, acea esență de fapt care țin relațiile împreună. Mergem mai departe. Care este surpriza următoarei perioade pentru voi? Avem un 2 de bâte, o ieșire din zona de confort și un 3 de cupe. Ei, dragilor, la voi surpriza voastră pentru următoarea perioadă este legată de o planificare, de o perspectivă nouă, de o pregătire pentru acțiune. Și această acțiune vine prin intermediul unui 3 de cupe care îmi vorbește despre bucurie, despre sărbătoare, despre o celebrare cu prietenii, cu persoanele dragi vouă și care vă va scoate așa din zona voastră de confort și vă va arăta viața într-un mod cu totul și cu totul diferit față de cum ați văzut-o până acum. Dar este un eveniment frumos, un eveniment plăcut alături de cei dragi vouă care vă va ridica așa un pic vibrația și vă va face să vedeți viața un pic cu alți ochi. Haideți să vedem și ce mesaj de încheiere am din partea fazelor lunare, pentru că am început cu luna, terminăm cu luna. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Taur pentru următoarea perioadă. Sunt prea multe. Haideți să vedem. Îmi cer scuze pentru bătăile de la vecini. Până acum mi-au dat găuri în pereți, acum bat. Îmi cer eu scuze pentru ei. Ce să faci? Așa e când mai e și vecini apropiați. Bun. Avem așa o lună cardinală. Fii isteț și fă primul mișcare sau prima mișcare. Dragilor, această lună cardinală îmi vorbește tare mult de, cum să spun eu, de un nou început, de un nou ciclu, o nouă etapă. Aș spune că în esență aduce foarte multă inițiere, acțiune, pornire, dar în același timp și determinare. Sunteți foarte motivați, sunteți foarte curajoși și eu spune că începuturile pe care voi le veți avea în următoarea perioadă vor fi foarte inspirate. Da? Exact acest lucru îl spune, pornește, fă primul pas și inițiază acea schimbare necesară. Și desigur mai avem și o lună nouă în Gemeni care ne vorbește despre comunicarea și chiar aici avem comunicarea este cheia. A căzut chiar și la zodia Berbec și trebuie să vă spun că această lună nouă în Gemeni îmi vorbește tare mult de comunicare, de informații, de relații sociale, de curiozitatea voastră care vă poate ajuta în, mai ales, eu aș spune, pe partea asta a conexiunilor. Comunicarea este foarte importantă pentru ca voi să vă conectați persoane noi, să aveți parte de noi proiecte și să inițiați dialoguri sociale, proiecte sociale, într-o formă foarte, foarte clară și foarte transparentă, care vă poate ajuta pe viitor. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că v-a ajutat și v-a adus claritate în gânduri. Vă doresc să aveți o zi și o perioadă minunată, plină de vești bune și de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, desigur, să fiți iubiți, dragilor!